dragi prieteni, vă invităm la un recital de poezie cu genericul Suntem o limbă, dedicat zilei de 31 august, ziua limbii române. Cât graiul meu, de Vasile Tărițeanu. Adună-mă dintre cuvinte, cât grâul meu mai bate în bronzul acestui veac, trezind în el ecoul stilei ce ne poartă. Adună-mă dintre ai mei, cât neamul meu nu e dat uitării. Și sora frunză-mi știe dorul, și ramul, frate, îmi știe gândul. Cât stau la umbra unui tei și floarea lui mă împresoară. Adună-mă dintre străini, cât mi-s prieteni, nu dușmani. Limba maternă de Stanislav Li, traducere Valeriu Butulescu. Limba maternă îți intră în suflet odată cu laptele mamei tale, cu basmele de pe buzele bunicii, cu sfaturile bunicului și tatălui, cu dragostea fraților și surorilor. Dar dacă ești atât de diferit, învățarea limbii neamului tău este posibil să te facă un om fericit? Când nu poți mângâia și nici cânta cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba ta. Suntem o limbă, suntem o limbă care are toate cuvintele, de bine și de rău. Printre străini spun numai cât se poate și doar acasă zici cuvântul greu. Iar noi suntem acasă și stăpâni, acasă noi suntem, la noi acasă. Când turbă câinii noștri, dăm un câini, când ciuma e în casă, noi dăm foc la casă, căci ne rămân copiii și bătrânii. Bătrânii locul potrivit ne arată pentru o casă nouă și s-ar câinii ce-o sprijini mai îndelung la poartă. Copiii ne rămân și asta-i totul. Ne vor purta cuvintele de bine, dar și de rău. Ne vor păstra și purtul și vor avea și ei copii și mâine. Suntem o limbă care știe toate cuvintele, dar nu le spui tot una pentru străini și acasă. Nu se poate să spui lumii întregi ce-i pentru mine, mama. Chiar de o taci cu inima aud cei de acasă sfânta ta durere, acasă niciodată nu ești surd, îi ești cuiva din casă mângâiere. Chiar de-i taci cuvântul tău. Româncuțe tinerele, visul de amor, ale voastre îndrăgănele, te iubesc de mult. Dar vorbind în limbi străine, nu pot să vă ascult. A fugit în lume în vine, deci mă ciudă mult. Inima mi se răcește, moare visul meu. O, vorbiți, scrieți românește pentru Dumnezeu. De ce limba strămoșească să ne-o cultivăm? Au voin ca să roșească țârna ce călcăm? Limbă, țară, vorbe sfinte, la strămoși era. Ei ar plânge din morminte când ne-ar asculta. Al geniu ne șoptește din mormânt mereu. O, vorbiți, scriți românește pentru Dumnezeu. Glumele sunt mai bogate, autor mai firesc, românește cuvântate, așa să trăiesc. Pe o glumă românească sufletul mi-aș da, iar pe una franțuzească zău nicio para. Cei străini nu se lipește de sufletul meu, glumiți, dar și în românește, pentru Dumnezeu. Frați, ce dulce Românie, nașteți și muriți, și în lumina ei cei vie dulce vețuiți. Voi, pe câți vă cheamă patria, dragi copii ai săi, fără ca să ceară seamăn la bravi sau mișei, arătați cum se trăiește elementul său și vorbiți, scrieți românește pentru Dumnezeu! Numesc Nicolae Fandafan și iubesc poeziile. Voi citi o poezie scrisă de marele poet al neamului românesc, Mihai Eminescu. Mai am un singur dor, poezia în care eu mă regăsesc.
mai am un singur dor, în liniștea sierii, să-mi lăsați să mor la macină mări, să-mi fie somnul lin și codrul aproape, pe întinsele ape, să am un cer sănit. Nu-mi trebuie flamuri, nu voi să triu bogat, ci-mi împletiți din un pat din tinere ramuri. Și nimeni urma mea nu-mi plângă la creștet, doar toamna glas să dea frunzișului veștet. Pe când cu zgomot cad izvoarele într-una, alunece luna prin vârfuri lungi de brat. Pătruză talanca, al serii rece vânt, deasupra-mi teiului sfânt, să-mi scuture treanga. Cum noi mai fi pribiar, de-atunci înainte, mor troienii cu drag, atunci amintire. Lucefer ceresar, din umbră de ceruri, de cer timp, fiindu-mi prieten. O să-mi zâmbească iar. Va jeme de patem al mării aspru gând. Eu voi fi pământ în sângurătate-mi.